Bun venit pe canal! Astăzi am să vă spun povestea Caterinei, o fată care a trăit sub frâiele strânse ale părinților ei. Imaginează-ți doar că lista de lucruri pe care le putea face era mai scurtă decât linia de pâine în ziua promovării. Dar uite, micuțul nu era unul care să se plângă, știi? Nici măcar când părinții ei au decis, în ultimul an de facultate, că se va căsători cu tipul ăsta Bruce. Biata Catherine nici măcar nu-i plăcea prea mult băiatul, dar fusese instruită de mică să se supună fără să țipete. Imaginați-vă situația. Ea era acolo, se pregătea pentru ziua cea mare a anunții și singurul lucru care îi trecea prin cap era: tata, mamă, am vrut doar să-mi aleg singur drumul. Wow! Dar ce face? Sunt pe toți cei pe care îi vedem acolo. Așadar se va schimba viața Caterinei sau va continua să fie regina ascultării? Doamne băieți, situația lui Catherine se înrăutățește doar. Imaginați-vă părinții ei vânzând povestea că căsătoria ei cu Bruce ar fi a 8-a minune a lumii. Ei au susținut că el era perechea perfectă, totul brusc, și că ea va avea cu el viața de prințesă. O, este moale? Toată familia înnota în bani și s-au gândit că asta va rezolva totul. Dar uite, cu cât Catherine creștea mai mult, cu atât își dădea seama că acea cușcă de aur în care locuia era mai strânsă decât o clemă de corn la o petrecere la fermă. Mai întâi acolo, acasă la părinții mei, apoi cu Bruce, erau doar reguli și interdicții peste tot. Dar Bruce, atunci, săracul a lucrat ca un cal de bătaie toată ziua, în timp ce Catherine a fost cea care a continuat munca. Și uite ce murdar, singurul loc de muncă pe care îl putea avea era să predea muzică la o școală. Pur și simplu se poate. Și cel mai rău lucru este că nici măcar Bruce, săracul, nu a fost mulțumit de toată această telenovela. El a fost împins în căsătorie și de părinții săi, care l-au amenințat că îi vor tăia banii dacă nu se conformează. Familia este într-adevăr o cutie de surprize, nu? Băiete, povestea asta este în flăcări, nu? Uite, Bruce acolo, presat de părinții lui, și-a ales-o pe Catherine drept atu pentru a obține din-dinul, asta e tot, fără dragoste sau afecțiune între ele. Și Catherine, săraca, acolo, tăcută, ascultătoare, punând ordine în casă și slujind acel ospăț pentru Bruce în fiecare seară. Dar uite, nu i-a păsat de ea. Nu! Îmi doream doar pe cineva care să fie acolo, disponibil, fără să fac tam-tam. Dar apoi, prietenii mei, totul s-a schimbat când au avut fetița lor, Mary. Imaginați-vă doar scena, Bruce acolo, uitându-se la acea creatură drăguță și deodată a înțeles ce era adevărata fericire. Dragă, dragostea unui tată și a unei mame este așa, nu? Este o afacere care ne atinge inimile. Wow, ce situație tristă, nu? Catherine a trecut printr-unul din acele lucruri când își aștepta să vină micuțul și pe deasupra părinții ei nici nu și-au arătat fața când făcea. Erau acolo, în străinătate, călătoresc în interes de afaceri și nici nu păreau să le pese prea mult de nașterea nepoatei lor. E sfâșietor, nu? Și apoi, când s-a născut Mary, Catherine s-a trezit mai singură ca niciodată. Imaginați-vă Bruce, care chiar se înmuiase când și-a văzut fiica cea mică, era deja din nou în acea atmosferă proastă. Bărbatul nu a putut face față bătăliei de a avea un copil acasă, iar Catherine s-a trezit acolo, în mijlocul acestei încurcături, încercând să o țină singură. Biata Catherine, nopți nedormite, copil plângând și Bruce acolo, plângându-se de toate și multe altele. Nu e moale, bine? Uneori ne găsim în astfel de probleme și nici măcar nu știm unde să fugim, dar un lucru este sigur, Catherine se confrunta direct cu provocarea, chiar dacă singură. Mersi, băieți, lucrurile stau foarte rău. Catherine acolo, ținând firul cu Mary, iar Bruce, care trebuie să fi înghițit o travă când era mic, nu făcea nimic mai ușor. Bărbatul s-a întors de la birou nervos, de parcă lumea avea să se sfârșească dacă cina nu era gata la timp. Du-te, curăță-te, nu, Bruce, și uite, tipul nu avea niciun filtru, nu, era doar strigăte și strigăte și chiar și mobila trebuie să fi plâns, auzind-l țipând atât de mult.
Imaginați-vă pe Catherine acolo, disperată, încercând să-și țină seama și nici măcar părinții ei nu i-au dat o mână de ajutor, i-au spus doar să suge și să meargă mai departe. Familia este un lucru, nu? Uneori nu are rost să suni. Dar uite, Catherine nu era proastă, știa că trebuie să se țină tare de dragul lui Mary. Fata era raza de soare în mijlocul furtunii, un îngeraș care i-a dat mamei ei putere să lupte în continuare. La 4 ani de la acest maraton și Bruce doar s-a înrăutățit, transformându-se într-un adevărat uragan de agresiune. Ce situație, prieteni, ce situație! Va avea această poveste un final fericit sau va continua să fie o telenovelă mexicană? Numai Dumnezeu știe. Wow, ce bar, nu? Catherine acolo plângând în fiecare seară și părinții ei încă insistând să țină seama de Bruce. Este deranjant. Dar uite, Catherine, chiar și în mijlocul acestui uragan, avea un mic truc în mânecă. Economisese bani de ceva vreme și când avea ocazia, urma să iasă la drum și să găsească o modalitate de a scăpa de acest coșmar cu Mary. Și banii nu erau așa, știi? Bruce, care chiar a câștigat bani buni, nici măcar nu a împărtășit o mică schimbare cu ea. Era suficient doar pentru a face cumpărăturile sau a avea grijă de fată. Salariul lui Catherine era aproape mic în comparație cu ce câștiga Bruce, iar casa și tot ce era înăuntru erau toate ale lui. Dar uite, Catherine nu avea de gând să stea cu mâinile în brațe. Ea venea deja cu un plan pentru a scăpa din această capcană cu Mary. Deci vor putea ei să scape de această mare de probleme. Urmărește următoarele capitole pentru a afla. Această telenovelă este în flăcări, oamenii mei. Mersi, toată lumea, se pare că Catherine își atinge limita. Economisind fiecare bănuț pe care îl putea, așteptând doar șansa potrivită de a ieși din încurcătura asta. Și uite, situația s-a înrăutățit și când Bruce nu a mai venit acasă cu o seară înainte și a apărut abia a doua zi dimineață, însoțit de o altă fată tânără, toată îmbrăcată. Nu există inimă care să o poată suporta. Și mai rău, tipul încă mai are îndrăzneala să-și bată joc de Catherine în fața celeilalte fete, spunând că măcar și-a pieptănat părul în dimineața aceea. Ce ticălos, nu? Biata Catherine de acolo, pregătindu-se pentru ce e mai rău, dar apoi, ca o rază de soare în mijlocul furtunii, Bruce, pentru prima dată de când s-au cunoscut, îi face un cadou, ia-o pe Mary și dispare. Ce ușurare, băieți! Catherine acolo, simțindu-se liberă ca o pasăre, punând lucrurile lui Mary într-o pungă, gata să iasă din această telenovelă mexicană odată pentru totdeauna. Și uite, din cealaltă cameră vine Bruce, mormăind și plângându-se, ca întotdeauna. Dar lui Catherine nu-i pasă, e în culmea fericirii, gata să întoarcă această pagină și să înceapă o viață nouă, departe de țipete și temeri. Și apoi ea se gândește chiar să-și sune mama, să-i dea vestea aceea bomba și să o vadă pe bătrână sărind de bucurie la celălalt capăt al firului. Dar uite, se pare că reacția mamei nu este tocmai cea așteptată, știi? Familia este o cutie de surprize, nu? Va fi mama lui Catherine de partea ei în această luptă sau va fi mai multă durere de inimă înainte? Mersi, toată lumea, se pare că trenul a mers prost definitiv. Mama Catherine acolo, certându-și propria fiică așa, spunând că ar fi trebuit să depună mai mult efort în căsnicia ei și să aibă grijă mai bine de aspectul lui Bruce. Scutește-mă, nu? Și chiar ai îndrăzneala să spui că este vina lui Catherine că Bruce a devenit un căpcăun. Ce absurd! Dar uite, Catherine nu-i dă drumul, îi taie prostiile mamei sale, închide telefonul și se duce direct în camera lui Mary. Măcar fata de acolo, toată emoționată cu rucsacul pe umeri, gata să iasă în lume cu mama ei. Da, se pare că acest duo este mai mult decât pregătit să întoarcă pagina acestei povești de groază. Și uite, Catherine chiar face o ultimă săpătură, spunând că lui Bruce nici măcar nu-i va fi dor de ea.
Nimic nu-ți întoarce stomacul mai mult decât o astfel de situație, nu? Dar Catherine acolo, fermă și puternică, gata să-și repare viața ei și a Mariei. Și uite Catherine acolo, toată hotărâtă, închizând ușa muncii și făcând pasul către noua ei viață, cu capul sus și inima plină de curaj. Ah, ce scenă emoționantă, nu? Și în curând o sună deja pe May, doamna de curățenie, pentru a se asigura că Bruce face ceea ce a promis. Biata May devine disperată când aude povestea lui Catherine, dar promite că va găsi o modalitate de a-și lua lucrurile a doua zi. Și uite ce coincidență a sorții, May are chiar și un prieten care închiriază o cameră la Chilipir. Catherine, fără măcar să se gândească de 2 ori, a fost de acord imediat. Și uitați-vă la chestia asta frumoasă, băieți. Proprietarul camerei, doamna Harris, este o femeie în vârstă amabil, care refuză să accepte banii de chirie ai Catherinei. Ea vrea să o găzduiască gratuit, ca o modalitate de a-și răsplăti curajul. Ah, există ceva mai frumos decât această solidaritate? Se trece la miez, nu? Și așa, cu curaj în piept și cu o nouă familie care să o susțină, Catherine este gata să înceapă această nouă călătorie. Ce frumos, băieți! Catherine acolo, fermă și hotărâtă, începe această nouă viață alături de dulcea doamnă Harris și de draga ei Mary. Ah, îți umple inima de emoție, nu? Și uite ce scenă fermecătoare, cei doi începând ziua cu un nou entuziasm, Catherine mergând la muncă și Mary încântată mergând la școală. Iar după amiaza, doamna Harris este acolo, radiantă, o primește pe Mary de parcă ar fi o nepoată, iar cei doi se joacă împreună și pregătesc cine delicioase pentru Catherine. Ah, ce armonie, ce unitate! Și Catherine acolo, întorcându-se de la serviciu obosită, dar fericită ca niciodată în viața ei. Se simte mândră de ea însăși, primită de doamna Harris ca pe o familie. Și uite, se pare că a sosit toamna, iar cei doi sunt acolo în parc, adunând materiale pentru proiectul școlii lui Mary. Ce scenă minunată, nu? Iar la sfârșitul zilei, cei doi stau împreună pe bancă, analizând tot materialul pe care l-au adunat. Ah, este un sentiment minunat, nu? Acest sentiment de apartenență, de afecțiune și de primire, pe care Catherine nu l-a mai simțit până acum. Și uite, mai ai un viitor întreg în fața ta, plin de posibilități și aventuri. Ce scenă neașteptată, băieți! Catherine și Mary acolo, calme în parc. Și deodată această voce masculină necunoscută apare în spatele lor. Ah, asta e suficient pentru a pune părul oricui, nu? Dar uite, Catherine nu-și pierde cumpătul, se confruntă cu situația direct, fiind de acord cu ideea bărbatului de a face un fel de artă cu frunzele pe care le-au adunat. Dar pe acel om nu-l interesează să culeagă frunze și fructe, nu. El este acolo din alt motiv, lăsând-o pe Catherine și pe Mary puțin deconcertate. Și uitați-vă la răsturnarea aia a intrigii, băieți. Catherine, care credea că bărbatul era acolo cu fiul ei, descoperă că este singur. Ah, ce ciudat, nu? Și cel mai rău lucru este că nu mai este nimeni în parc în afară de ei 3. Catherine stă acolo înghițind cu greu, simțind un fior pe șira spinării, însă bărbatul pare să-i observe disconfortul și explică rapid că a făcut și meșteșuguri cu frunze când era copil. Ah, ce ușurare, nu? Se pare că a vrut doar să împărtășească o amintire, fără intenții rele. Va aduce această interacțiune neașteptată ceva bun? Ce scenă emoționantă, băieți! Catherine acolo, încetul cu încetul deschizându-se lui Chris, construind o prietenie neașteptată și foarte specială. Și uite, se pare că au multe în comun, de la pasiunea pentru muzică până la felul în care se înțeleg bine când vorbesc. Ah, destinul chiar știe să joace niște trucuri, nu? Și uite ce frumos este Catherine acolo, redescoperind bucuria de a cânta la pian, cu ajutorul lui Chris, care la rândul său o învață să cânte la vioară. Și cei 3 acolo, făcând lungi plimbări în parc, bucurându-se unul de compania celuilalt. Este adevărata armonie, nu? Și pe măsură ce lunile trec și iarna sosește, Mary devine entuziasmată să se joace în zăpadă, iar Chris, de departe, privește cu zâmbetul pe buze.
Se pare că fata s-a înțeles foarte bine cu el, spunându-i chiar și doamnei Harris despre el, care acum este ca o bunică pentru ei. Dar uite, Catherine, teamă să nu-i dezvăluie trecutul dificil lui Chris, ține totul secret. Îi este rușine crezând că nu se potrivește cu el. Ah, ce trist, nu? Dar în cele din urmă, curajul lui Mary este cel care o convinge pe mama ei să-i arate lui Chris adevărul. Și ce surpriză, băieți! Chris nu le judecă pe Catherine și Mary. El rămâne doar același prieten care a fost întotdeauna. Ah, ce ușurare, nu? Se pare că această prietenie este mai puternică ca niciodată, gata să facă față oricărei provocări pe care soarta le-o aruncă în cale. Această telenovelă este plină de emoție, oamenii mei. Ce întorsătură interesantă, băieți! Se pare că soarta a pregătit o surpriză pentru Chris, Catherine și Mary. Oh, e înfricoșător! În mijlocul parcului, printre frunze și fructe, Chris se hotărăște în cele din urmă să vină cu Catherine. El dezvăluie că în urmă cu un an, când s-au cunoscut, venea acasă de la medic cu un diagnostic teribil. Oh, ce trist, nu? Dar spune că prezența Ecaterinei și Mariei în viața lui i-a făcut atât de mult bine, a adus atât de multă lumină în mijlocul umbrelor bolii. Și uite ce gest nobil, băieți! Chris îi face o programare pentru Catherine a doua zi, pentru a se asigura că este protejată și susținută chiar și după ce el pleacă. Și apoi o însoțește până la registratură, unde ea, oarecum distrasă și năucită, semnează actele pe care le cere. Ah, este o scenă atât de emoționantă, nu? Și Chris, chiar și în fața morții iminente, lasă o moștenire pentru Catherine și Mary. El le lasă banii și casa lui împreună cu o ultimă promisiune, că nu ar trebui să piardă timpul plângând plecarea lui, ci mai degrabă să-și revină, să-și refacă viața și să fie fericiți. Ah, ce mesaj puternic, nu? E ca și cum Chris le-ar transmite ștafeta speranței. Și așa, cu lacrimi în ochi și inimile pline de recunoștință, Catherine și Mary acceptă cadoul pe care Chris le-a lăsat-o. Și ce lecție de viață, oamenii mei! Că și în cele mai grele momente, dragostea și prietenia pot lumina calea. Această telenovelă este un adevărat roller coaster de emoții, nu? Ce rezultat interesant, băieți! Se pare că Chris a lăsat o moștenire de dragoste și muzică care a transformat complet viața lui Catherine și Mary. Oh, e înfricoșător! La înmormântarea lui Chris, mulți oameni se adună pentru a-și aduce un ultim omagiu, inclusiv colegii muzicieni pe care i-a inspirat. Și uite cât de incredibil, ei cântă în cele mai bune teatre din țară, aducând muzica lui Chris să o audă toată lumea. Și Mary, deși era încă atât de tânără, a devenit o adevărată minune muzicală, mai ales la pian. Și în această seară, ea va cânta la un eveniment de gală transmis în direct, arătând lumii impactul pe care l-a avut Chris asupra vieții lor. Între timp, în cealaltă parte a orașului, fostul soț al lui Catherine este acolo, separat și îndepărtat, dar ceva îl face să-l recunoască pe tânăra pianistă talentată care este Mary. Și când citește numele lui Catherine suprapus, în sfârșit înțelege totul. Ah, ce scenă uluitoare! Și Mary, acolo în fața microfonului, mulțumește public mamei ei, Catherine, și tatălui ei, Chris, pentru tot ce au făcut pentru ea. Este o adevărată sărbătoare a vieții, a iubirii și a muzicii. Dovada că și în cele mai dificile adversități, iubirea poate înflori și transforma vieți. Și așa, cu lacrimi în ochi și inimile pline de recunoștință, Catherine și Mary merg înainte, onorând memoria lui Chris și construind un viitor strălucit așa cum și-a dorit întotdeauna. Aceasta este o poveste a depășirii, a iubirii și a muzicii care va rămâne veșnic gravată în inimile noastre. Ah, ce roman captivant, oamenii mei! Ce rezultat interesant, băieți! Se pare că Chris a lăsat o moștenire de dragoste și muzică care a transformat complet viața lui Catherine și Mary. Oh, e înfricoșător! La înmormântarea lui Chris, mulți oameni se adună pentru a-și aduce un ultim omagiu, inclusiv colegii muzicieni pe care i-a inspirat.
Și uite cât de incredibil, ei cântă în cele mai bune teatre din țară, aducând muzica lui Chris să o audă toată lumea. Și Mary, deși era încă atât de tânără, a devenit o adevărată minune muzicală, mai ales la pian. Și în această seară, ea va cânta la un eveniment de gală transmis în direct, arătând lumii impactul pe care l-a avut Chris asupra vieții lor. Între timp, în cealaltă parte a orașului, fostul soț al lui Catherine este acolo, separat și îndepărtat, dar ceva îl face să recunoască tânăra pianistă talentată care este Mary. Și când citește numele lui Catherine suprapus, în sfârșit înțelege totul. Ce scenă uluitoare! Și Mary acolo în fața microfonului mulțumește public mamei ei Catherine și tatălui ei Chris pentru tot ce au făcut pentru ea. Este o adevărată sărbătoare a vieții, a iubirii și a muzicii, dovada că și în cele mai dificile adversități, iubirea poate înflori și transforma vieți. Și așa, cu lacrimi în ochi și inimile pline de recunoștință, Catherine și Mary merg înainte, onorând memoria lui Chris și construind un viitor strălucit, așa cum și-a dorit întotdeauna. Aceasta este o poveste a depășirii, a iubirii și a muzicii, care va rămâne veșnic gravată în inimile noastre. Ce întorsătură de complot, băieți! Se pare că viața lui Catherine a luat o întorsătură mare. Și uite, se pare că și Mary s-a remarcat și a devenit o minune muzicală. Îți face inima să se umple de mândrie, nu? Și în timp ce Mary este acolo, gata să strălucească la o gală transmisă în direct, Catherine se confruntă cu consecințele divorțului ei. Este un roller coaster de emoții, oamenii mei. Dar un lucru este cert. Chiar și cu toate provocările cu care s-au confruntat, Catherine și Mary continuă să meargă înainte, onorând memoria lui Chris și construind un viitor strălucit. Și desigur, totul se datorează dragostei și muzicii pe care Chris le-a adus în viața lor. Ce scenă de impact, băieți! Se pare că soarta îi pregătește o întâlnire neașteptată pentru fostul soț al lui Catherine. Lasă pe oricine fără suflare. Și când le recunoaște în sfârșit pe Catherine și pe Mary, fiica lui, în mijlocul evenimentului de gală, ochii îi se fac mari de surprindere. Se pare că în sfârșit a înțeles totul. Ce moment de revelație! Iar Mary, curajoasă și talentată ca întotdeauna, se apropie de microfon și mulțumește public mamei ei, Catherine, și tatălui ei, Chris, pentru tot ce au făcut pentru ea. Se trece la miez, nu? Și fostul soț al lui Catherine acolo, fără cuvinte, simțind greutatea acțiunilor sale din trecut. Ce moment puternic de reflecție! Aceasta este o poveste a mântuirii, a iertării și, mai presus de toate, a iubirii. Ce roman captivant, oamenii mei! Aceasta este dovada că, până la urmă, dragostea primează întotdeauna. Dacă ți-a plăcut această poveste interesantă și vrei mai mult conținut ca acesta, nu uita să te abonezi la canal pentru a nu rata nicio știre. Faceți click pe butonul de înscriere de mai jos și fiți parte din comunitatea noastră. Și nu uitați să activați clopoțelul de notificări pentru a primi notificări ori de câte ori postăm un videoclip nou. Mulțumesc pentru vizionare și ne vedem în povestea următoare.